găsit la un nou episod după acest canal. Eu sunt Gamer Terrorist și astăzi vom juca FIFA 20 pe telefon. Da, astăzi cred că vom face carieră cu Steaua. Că am și Steaua, am Liga 1. Gamer Terrorist. Așa. Și avem aici casa pariurilor, Liga 1. Echipele să le am. Steaua București. Uite, avem pe Gordon. Hai, asta. Nu știu ce mi-a zis mie Gordon, dar uite, Bălgrădean. Se mai întâmplă. Așa avem aici. Motivul ăsta unde să-l mut? Deci mă întreb. Aici cred că va fi. Sau hai pe aici pe undeva. Acolo, stă bine. Da, uitați aici toată echipa. Hai să luăm formația 4-2-2. Eu cu asta joc cel mai bine. Așa, hai să ne facem echipa. Bălgrădean în poartă. Aici, fundaș stânga. Avem unul mai bun? Nu cred. Asta este. Nu știu ce caută ăsta. Tecliste, gen ăsta. În mijlocaș. Pe aici, ce bere? Planici, pe ele. Și îl băgăm pe Momcilovici. E bine puși ăștia. Hai să vedem acum ce mai face. Băgăm pe Arlem Noere, în locul lui Hora. Olimpul Moruțan stă aici. Și ce mai facem aici? Pe Manu lăsăm. Sambanu, că e aici Florinel Coman. Comanel. Așa. Salomao, ia uite aici. Tinio, Mihai Roman. Ce mai avem noi pe aici? Așa. Tănase stă pe bară. Pe cine mai băgăm noi oare? Pintilei rămâne, Nedelcu rămâne. Ăsta Mani va rămâne pe bară. Și da, hai să începem cu Atletico Madrid. Dar stai așa să dau unde e mă chitare date. Așa. Să le înnoiesc contractele la băieți. E bine pe 61.000, e bine. Hai Pintele cât are? 54.000, nu cred că va vrea. Ba da, tot pe 54.000 e bine. Filip, 54.000 e bun și la asta. E și la asta, bun. Coma, ia să vedem pe Coma, 50.000. Nu mai vrea 75.000. Să dăm 70.000 că e prea scump și de fondul. Bine că avem bani nelimitați. Asta e un mod. Nu e FIFA 20. E mod. Parcă jocul ăsta era First Touch Soccer 2015 parcă. Parcă era, habar n-am. Asta e doar un mod. 102. Bă, e prea scump. Salariul prea mare, știi? Avem 75.000. Vrea? Nu vreau 102. Hai mă, hai. Florin Tănase. 61.000 vreau. Stai că parcă mai aveam eu unul pe aici. Manu, stai. Noi e asta. 55.000. Mă, să-mi ziceți în comentarii dacă vreți să fac și un tutorial, adică cum să instalați
acest FIFA, bine, FIFA în ghilimele, mod de FIFA. Și stați, parcă ești băgat pe ăștia la transferuri. Dacă e pe episodul viitor. Da, să dau, că am și uitat la setări. Să dau dificultate high. De să nu joc nicio aici. Și începem primul meci cu Atletico Madrid. Să vedem. Oare vom câștiga? Prea tare. Și hai să vedem. Ok. Dă pase acolo pentru Felix și Coman. Dă pase pentru Noere. Noere trece prin dribbling, n-a trecut. Hai Noere. Filip. Nedelcu. Bă, da. Coman Noere dă înapoi lui Balaș. Balașa schimbă partea prea încet. Cine e ăsta? Că nu mai știu. Filip. Dă lui Nedelcu. Nedelcu. Nu la acolo că... Mamă, ce foarfecă! Hai Gnoire. O centrare Gnoire. Cine e? Pintili? Gol. Bravo Pintili. Uitați aici ce foarfecă mișto a făcut. Uite. Nedelcu a fost, nu? A, cine a fost? Da. Nedelcu, stai fără? A fost Filip. Frumos. Așa, la început, o foarfecă. Nu era aici. Da, centrare și Pintili gol. Finalizează acolo cu un gol. Moruțan, nu era luat. Hai Nedelcu. Nu era. Nici nu era. Filip nici atât. Hai Căbelu. Momcilovici. Ce a făcut Momcilovici? Hai că și-o am dat-o să scap de ea. Bravo, că nu e. Hai Moruțan, sari. Balaș acolo apără bine. Coman. Hai Moruțan, hai. Aha, hai că o mai prinde dacă e. Eu nu prea am nici mania asta să joc prin pase. Dau mai mult centrări eu. O prinde în apărare, dau înainte, cu Dumnezeu înainte. Nu, a ieșit. Momcilovici a fost ăla care a lăsat-o. Filip, hai portare. Băngredean apără. Hai, lasă-o jos. Bă. Hai că era socomit. Morata. Ne-a dat gol? Nu ne-a dat. Ne-a dat gol, bă. Nu, trebuia să fac eu prostia aia, bă. Moruțan. Balaș. Planici. Momcilovici o dă lui Belu o dă lui Nedelcu se duce. Face un dribbling pentru Noere și a fost offside. Da. Coman nu câștigă. Nedelcu câștigă, Moruțan o dă înapoi lui Coman. Filip aici. Nedelcu. Noere o dă lui Moruțan. Și dă-te, bă! Moruțane, ce-ai făcut, jă? Planici. Dă pentru Moruțan. Noere. O braziliană acolo, dar... Hai, Filip dă... Ia, Noere. O are pe stâng. Da. Belu că-i stângaci acolo. A dat-o tare. Nu, mai prinde Filip. Trebuia să dau mai încet acolo. Pintili. Da. Noere, aia să vedem. Ok. Moruțan o dă înapoi lui Balașa. Sau cine era? Balașa, da. Noere. Da.
Noiere... Bă, dar până să... Și-a mai și... Da. N-am cuvinte. Ce a făcut Filip? Am să dau pase, dar nu știu de ce s-a dus încolo. Am citit eu de joystick. S-a terminat prima repriză. Ia să-mi băgăm mare pe cine. Da, pe cine să băgăm, că au ăștia stamina full aproape. Moruțan. Coman. Coman i-o dă înapoi lui Planici. Balaj. Filip i-o dă lui Coman. Coman i-o dă lui Noere. Aha, Noere până să mișcă. Bă, da. Au, dacă ajungea un pic mai devreme, Moruțan. Da, uite cum ne-a prins. Noroc cu offside-ul. Am aici pase pe jos. Da. Cu ea am vrut eu să o dau. Dacă a dus. Dăm-o la acolo de împărtare. Că e în offside, da. Adică nu e da. Haide. Filip. Bă, da, dacă dau o pasă bună. Hai. Moruțan. Noere. Hai, Moruțan. Hei, ce-a fost asta? Ați văzut ce a făcut portarul? Bă, dar cum să faci asta, bă? Fii atent, ia uite. Hăți. Și nu era nici în Oblak. Planici. Uite că am uitat să-i fac pe aia. Să dea Coman. Sorinel Coman. Gol. Bravo, Coman. Gol, bă, gol. E bine. Uite. Cât de bine a dat. A dat-o cu efect. Nu prea la cine știe ce efect. Dar a dat-o bine. Noire? Da. Ajunge prea târziu. Noire nu prea are viteză, dar are strength-ul mare. Filip. Și Filip aici a făcut. Hai, Planici. Hai, Filip. Bravo. Belu. Eu dau lui Momcilovici. Nedelcu. Moruțan a fost în offside. Mă mir că n-a fost în offside. Plintă. Pintili. Haide. Da, uite cum ne-a prins. Ce să mai alerge ai mei? Uite, bă, cum ne-a dat golul și ne-a egalat. Moruțan. De lui Coman. Da. Hai. Eu nu prea fac pase. Tiki-taka, una alta. Hai că încerc acum. Coman, hai Coman, hai. Coman. Fault. Încă o dată Coman. Îmi scrie de aici, oare? Nu cred. Da. Filip. N-a ajuns. Coman. Centrează. Da. Hai că a centrat dacă e. Belu. Filip. Coman. Aoleu. Încă un fault. Hai de data asta să dăm pase, da. Dar putem să facem scărița peste asta. Hai că am putut să facem. Și Noere a pierdut acolo foarte ușor. 2-2. Hai, mă, hai băieții mei. Bă, ce s-a întâmplat acolo? Uite cum ne-au prins. Hai, Belu. Așa. Moruțan, Nedelcu pentru Pintili. Mamă. Planici. Hai, Planici. Centrează. Și cu un gol are Pintili. Bă. Săcea pe gol aia. Pe gol. Săcea în gol. Pe gol, da. Noire. Hai, bă, driblează. Ultimul minut. Oh. Hai, asta e șansa noastră.
Centrăm. Moruțan, foarfecă, gol! Băi, ești prost! Nu mă gândeam că face foarfecă Moruțan. Dă-te, uite-te și tu aici, ce ochi. Foarfecuță, mișto, portarul în ultimul minut. 3-2. Forță. Forță, bă, e bine, bine. Uite aici. La ei Morata și Lemara da gol. Pintilii, Florinel Coman și Olimpiu Moruțan. Bravo, nou. Level 20. Banii cu greu. Bine, că acum am putea să luăm orice jucător. Dar eu zic ca la fiecare cupă câștigată să ne dăm maximul de bani. Adică 5.000. 5.000 de bani și egal cu 120.000 de euro. O să zice să dăm acum așa de început. Cu cine jucăm cu Real Madrid? Hai să nu fim, să dăm decât 2500. 2500. Am zis că la fiecare cupă. Și așa de început să dăm 2500. Adică 60.000 de euro. Investim. Am investit în club. Acum cât? Avem 93.000 de euro. 800. Aproape 94.000 de euro. Hai să facem și un transfer. Să facem mare. Asta cine interesa să vină la echipă. Eu cu ăștia. Dar nu cred că o să avem bani. Dar nu luăm. De ce am avea nevoie? Sau să strângem bani? Ne trebuie un mijlocaș. Sau să luăm un... Hai să luăm dacă e un mijlocaș. Mijlocaș, ia serem. David Silva. Avem bani. Să luăm oare? Să vă aduce în locul lui Florinel Coman. David Silva. Nu. Ia asta. Ce avem aici? Mără sau mă? Da, nu e că nu i-aș da nici pe ăștia afară. E și Ovidiu Popescu, mai degrabă. Hai să vedem. Mutinio, să luăm pe Mutinio. Sau să vină Mutinio la noi, mă? Sau De Rossi. De Rossi, mă. Mutinio ar fi mai bun decât De Rossi. Hai să luăm pe Mutinio, mai băgăm un meci și gata. Încheiem și noi episodul. 48.000 vrea pe el. 48.000, așa ca să fie fără cost. Și a venit Mutinio la noi, la FCSB, la Steaua București. FC Steaua București, da. Aici, Mutinio. Junior Mutinio, parcă da. În fine. Să-l băgăm în locul Pintilii. Hai să-l băgăm. Pintilii, meciul ăsta vei sta pe bară. Și hai să începem. Acum cu Real Madrid. Câștigăm mare cupa. Acum jucăm pentru o cupă. Să vedem. Ronaldo nu mai e la ei. Bine, dar mult nu mai e. Când ne bat în cupă. Da. Deja au băgat un contraatac. Filip, bravo, da. Am avut și noi mingea pentru 0,1 secundă. Ia, nu era aici liber. Mama a făcut scăriță, era să zic. Braziliana. Hai, Momcilovici, hai. Ne-a prins. Și ce să-l mai prind? Hai, Bălgrădean. Bă, și ieși în cupă. Pierdem cupa. Nu. Hai, Moruțan. Coman. Bălașa. Planici. Moruțan, da.
Nedelcu, pentru Mutinio. Fault. Aoleu, iar am uitat să-i pun pe ea. Hai, Mutinio, bate tu. Hai, Mutinio. Da, fix în zid ai dat. Nu o fi în offside. Nedelcu. Bălașa. Nedelcu. Filip Moruțan. Moruțan! Gol! Moruțan! Bravo! Maică! E bine, bă, e bine, e bine. Uite-te aici. Plasat, așa. Cât de cât. Minutul 14, 1-1. Oare îi batem? Cross. Deja ne-a băgat pe contra. Pe contra. S-a băgat pe atac. Mutinio, Coman. Hai, hai Coman, hai. Îl văd acolo pe Moruțan. Da. Încă o dată Moruțan, oare? Apără, bă. Hai, Nedelcu. Nedelcule. Hai, Mutinio. Hai, Mutinio, hai. Al tău e, mănâncă-l. Hai, dai pase. Am să dea cu portarul, da. Ce era să o încurc aici? Dă-i înapoi, că n-are ce să fac. Hai. Nu. Să nu ne prindă. Hai, Filip. Bravo, Filip. Moruțan. Mă, Nedelcule, am crezut că urci. Hai, că a urcat dacă e. Hai, Moruțan. Moruțane, hai. Hai, Filip, hai. Hai, Steaua, hai. Hai, Moruțane. Ce-a încercat Moruțan acolo, dar nu a ieșit. Bă! Momcilovic, ce faci, mă? Hai, Bălașa, hai. Bravo. Aha. Nu dă gol. Nu, orice, dar nu gol. Bă! 2-1. Ne conduce. Ne conduce spre pierdere. Hai, Coman. Filip, hai. Hai, Coman. Gnoere! Gol! Bă! A dat ei gol și acum am dat și noi gol. Sau dacă nu suntem nici noi chiar atât de proști. 2-2, uite. Ce bine. Ia, Gnoere. Fuck. Și 2-2. Să termină, cred că 3-2, ca meciul trecut. Da. Să nu mai încerc niciodată asta. Cine ești numărul 11? Nu știu. Aoleu, ce prost am dat. Bravo, Momcilovic. Nedelcu. Ce ai făcut, mă? Hai, Moruțan. Hai, Moruțane. Moruțan. Bă, ți-am crezut că s-a ce plasat, bă.